cereți și vi se va da. Căutați și veți găsi. Bateți și vi se va deschide. Căci oricine cere, capătă. Cine caută, găsește. Și celui ce bate, o ușă îi se va deschide. Care este tatăl acela dintre voi care, dacă cere fiul său un pește, să-i dea un șarpe? Sau dacă cere un ou, să-i dea o scorpie? Dacă voi, cei răi, știți să dați daruri bune copiilor voștri, cu cât mai mult Tatăl vostru ceresc va da Duhul Sfânt celor ce îi cer. De aceea vă spun, nu vă îngrijorați de viața voastră, nici de ce veți mânca, nici de trupul vostru și ce veți îmbrăca. Căci viața este mai mult decât hrana și trupul mai mult decât îmbrăcăminte. Uitați-vă la corp. Ei nu seamănă, nici nu seceră, n-au nici cămară, nici hambar, și totuși Dumnezeu îi hrănește. Cu cât mai de preț sunteți voi decât păsări? Care dintre voi, îngrijorându-se, poate adăuga un cot la lungimea vieții? Dacă nu puteți face un lucru, de ce să nu mai îngrijorați de celelalte? Uitați-vă cum cresc ei. Minutor și înțeles. Totuși, nici Solomon, în toată slava lui, n-a fost îmbrăcat ca unul din ei. Dacă astfel îmbracă Dumnezeu iarba care mâine va fi arsă în cuptor, cât mai mult nu va îmbrăca el. Puțin credincioși, mărește-mi credința. Dacă ați avea credință că un grăun de muștar te spune tuturor acelui, dezrădăcinează-te și zădește-te în mare, pe loc și va răspunde.